Anul nou bisericesc începe la poalele munților Paran cu sărbătoarea nașterii Maicii Domnului. Sute de credincioși ajung dis de dimineață la slujba ce are loc la biserica de pe Maleea pentru a lua parte la unul dintre cele mai impresionante evenimente de peste an. Biserica ce poartă hramul nașterii Sfintei Fecioare Maria devine neîncăpătoare pentru cei care vor să se roage în această zi la hram, ori pentru cei care vin să aprindă lumânări și să se închine aducând rugi cerului. Rugăciunea și pe 40 de zile, iată că se întâmplă marea minune aceea că naște și rămâne grea și va naște o fică pe care va pune numele de Miriam sau Maria. I-a adus multă bucurie în casa părinților săi, ca și orice copil al fiecăruia dintre noi. După 3 ani, i-a fost la templu, după făgăduința pe care părinții au făcut-o, spunând că până la 15 ani ea va fi dăruită templului Vechiului Testament. Și iată că părinții au murit și se dată în grijă a dreptului Iosif, ruda sa, cu care va cercetui în aducerea în lume a lui Fiului Iisus Hristos. Iubiți creștini și creștine, sărbătoarea de astăzi ne oferă fiecare dintre noi un prilej, mai ales de străință asupra începuturilor anului nou bisericesc și mai ales nașterea de copii. În Vechiul Testament era o umilință să nu ai copii. Dar iată că și în zilele noastre se întâmplă și o zâmb mereu la televizor și știm în ziare de copii abandonați în tomberoane sau în fața unor mănăstiri sau în fața unor biserici. Iată că credința noastră, cea de astăzi, trebuie să fie o credință vie și mereu rugătoare, o credință așa cum au avut-o strămoșii noștri din Transilvania și din întreaga Românie și din Bucovina, cea care și la noi, care știa și la Ucraina, să fie cât mai mulți copii care sunt un dar al lui Dumnezeu, un dar plăcut Cerescului Părinte. În tot acest timp, momârlanii, ajutați de ctitorul bisericii Aurelian Serafinceanu, cel care a inițiat și agapa frățească în memoria mamei sale, pe care o chema Maria, se apucă de praznic. Pregătirile încep din zorii zilei, când se aprind focurile. Bărbații sunt cei care aduc oalele și tot ei știu ce trebuie pus în mâncare. Bucătarii sunt atent supravegheați de cel mai harnic din comunitatea de momârlani, care le zice ce au de făcut. În fiecare an, de când s-a sfințit acest locaș sfânt pe Maleea, Biserica Sfântă Maria, se pregătește mâncări tradiționale băștinașe, de ce din la noi, mămârlănești, cum se zice, compuse din, cum se știe, din păsat, din ciubă de carne și varză. Asta e tradiția noastră. Nu știm de câți ani sunt tradițiile astea, dar să sperăm că de acum înainte să nu știe nici copiii, nepoții noștri, ca să se ducă deci acest obicei. Că vedeți dumneavoastră că multe obiceiuri aici din zona noastră se pierd, sunt pierdute. Și păcat de ele. Și ar fi păcat pentru că e un obicei foarte frumos. Împreună cu comunitatea asta și cu cine se știe, cine e sponsorizarea și tot absolut, facem de câțiva ani și încercăm, cum a zis, să facem în continuare ca să fie un lucru, un obicei care să se păstreze aici în zonă și în valea asta a Jiului. Da, într-adevăr, e o lucrare nu grea. Este într-adevăr grea, dar dacă se lucrează cu sufletul și cu inima, nu e grea, când face o plăcere. Și una când să facem pentru 100 de persoane și alta când facem pentru 700-750 de persoane. Deci, dar cu ajutorul încercăm să ne descurcăm și noi să facem să iasă o lucrare cât de cât, să fie lumea care vine și va servi această mâncare, să fie mulțumită pentru ce se consumă și pentru munca noastră care se depune. După aceleași reguli nescrise, dar păstrate de la o generație la alta, restul momârlanilor pregătesc mâncarea tradițională. Pentru Sfânta Mărie am venit toți aici ca să ne organizăm, ca să facem o treabă bună cu domnul Serafinceanu.
și am venit să-l ajutăm. No. Ca în fiecare an, acum, în ultimii ani, se pune un praznic mare aici. Ați văzut, ați filmat dincolo, avem 20 de oale, 10 de carne, 10 de varză, 2 căldări de păsat. Deci avem mâncare pentru să așteptăm lumea să vină aici pentru cât mai mulți, câte mai multe persoane. Ce înseamnă astfel de tradiție? Noastră împărțiți mâncarea, o păstrați această tradiție de sute de ani. Ce înseamnă pentru oamenii de aici? Deci pentru noi este o sărbătoare mare, deci este sărbătoare religioasă mare și de când s-a făcut biserica nouă, se face în fiecare an această masă. Nici femeile nu stau degeaba și dacă munca lor a început cu o zi înainte de praznic, acum, în ziua de sărbătoare, ele fac ultimele pregătiri. Am pregătit ieri pentru astăzi, astăzi iar ajutăm ca să facă un pic pomana. Cu ajutorul satului, cum s-ar zice. Obiceiul din moștrămoș. Am înțeles că bărbații pregătesc masa de data? Noi o pregătim și ei noi fac în cealaltă zi. Da. Deci noi o pregătim, noi tocăm varza, noi curățăm tot și ei efectuează până la final. Slujba a fost oficiată și în acest an de un sobor de preoți care au venit din mai multe cătune de munte unde slujesc peste an la biserica de pe Maleia. Tot ei sunt cei care binecuvântează masa. Nebejda mierii și a vieții veșnice, actitorilor sfântul locașului acestuia, a miluitorilor, a binefătorilor și a tuturor celor ce s-au stănit și au slujit în sfânt locașul acesta, arhiereilor, monași, preoților, diaconi, diaconi, monași și slujitori ortodoși credincioși, care odihnesc a ei și pretutindenea și a robilor lui Dumnezeu care acum se pomenește. Iată că deci anul bisericesc începe cu o naștere în toamnă. Deci atunci când este belșug și ar trebui ca toți oamenii să bucure, deci este praznicul acesta, deci este un praznic al bucuriei. Cum am spus și în munte, la adormirea Maicii Noastre este Maica Vieții, Maica Sănătății, deci Maica care ne pune la dispoziție orice dacă noi vrem. M-aș bucura ca aceste mici puncte ale creștinătății să se lărgească în sufletele noastre. Credincioșii vorbesc despre tradiții în această zi și oamenii vin aici pentru că au auzit că este hram. E hramul bisericii și pe urmă se face și o pomană. Așa e tradiția în Valea Jiului. Nu știu, cred că și în altă parte, nu numai. Păi noi, sărbătoare de bătrâni, strămoși și cum să vă spun eu, să ție asta pentru când s-a făcut biserica și ție totdeauna cremul ăsta pentru slujbi, pentru pomană, pentru tot. Și să strânge lumea. Doresc multă, multă sănătate la cine a fondat această biserică și odihnă veșnică Malminului. Biserica de pe Malea a fost construită de omul de afaceri Aurelian Serafinceanu în memoria mamei sale, iar pentru ca și cei care vor veni pe aceste locuri să știe că primii locuitori ai acestor meleaguri au fost mămârlanii, fosta școală a satului va ajunge în curând un centru cultural pentru păstrarea tradițiilor și obiceiurilor mămârlănești de pe aceste locuri. Toți cei care trăiesc aici sunt păstrătorii acestor idealuri moștenite și sărbătorile religioase îi poartă mereu cu gândul la înaintașilor de la care au păstrat tradiția nedeii.